Ui aici pe mine. Iau, că se cicatrice are că eu dau manivela în cap, mă. Am 3 rânduri de creier. Ui aici 2 vârtejuri. Am în cap. Bă, de asta să mai vede acolo ți-o da manivela. Da. Ui, bă, ce... Eu, se vede, se Ui aici. Cum ți-o da manivela în cap? Când am scos iarna apă. M-am dus la fântână să scot apă pentru ui. Vai, Am scos. Nu uite. Am scos eu apă la oi acolo. Când m-am uitat, era gheață acolo la fântână. Când mă duc de acolo deoparte să pun la porci 2 găle de apă, o fost gheață. Am alunecat de pe bocul ăla. Mi-a scăpat găleata din mână. Când colo am apăsat, am pus capul sub manivelă și mi-a venit găleata. Ne-a curt, cred că 3 borcani de ălea mari de sânge. O fost Nicolieta, una care am avut-o aici. O pus cârpii, mă bandaja, lasă, nu mă mai bandaja, și am prea mult sânge, să mă cură. Mamă, Ioane, 13.000 de oameni aici se uită la tine. Când mă uit în mână, aici la tâmplă, când mă uit sânge. Atunci nu era cald. Când a luat mâna de aici, o țușnit sângele s-a făcut pereță, nu așa. Manivela aia de la fântână, când o alunecat, a rămas cu capul acolo, găleata a venit jos. Noroc că nu am venit să mor acolo. Dacă muream așa și o viață am. O viață.